locurile. Într-un alt context v-aș fi invitat să ne salutăm unul pe celălalt, dar având în vedere acest context în care suntem, totuși îi mulțumim lui Dumnezeu pentru harul Lui. Îi mulțumim lui Dumnezeu că există har mântuitor, îi mulțumim lui Dumnezeu că există pace încă, ne putem bucura în prezența lui Dumnezeu, putem să lăudăm și să slăvim numele Domnului. Oamenii se mântuiesc și în aceste vremuri. Vedeți, este o problemă nu de fizic, ci este o problemă de spirit, e o problemă de Duh. Și când Duhul omului este cercetat de Cuvântul lui Dumnezeu, de Duhul Sfânt al lui Dumnezeu, oamenii înțeleg că au nevoie de un mântuitor. Și Cuvântul lui Dumnezeu, Sfânta Scriptură ne spune în Faptele Apostolilor că nu este niciun alt nume dat oamenilor în care trebuie să fie mântuiți decât în numele lui Iisus Hristos. Slăvit să fie numele lui Iisus Hristos și mai exact să fie Iisus pentru mântuirea Lui. Aleluia! Slăvit să fie numele Domnului. Haideți să cântăm spre slava Domnului. Domnul să vă binecuvinteze! Eu nu sunt de pe pământ, eu nu sunt de aici de jos, țara mea e acolo sus, eu mă duc după Iisus. Eu nu sunt de pe pământ, eu nu sunt de aici de jos, țara mea e acolo sus, eu mă duc după Iisus. Mi-e dor de casa mea, să ajung acolo, eu aș vrea. Mi-e dor de tatăl meu, aș vrea să-l văd pe fiul său. Eu nu sunt de pe pământ, eu nu sunt de aici de jos, țara mea e acolo sus, eu mă duc după Iisus. Eu nu sunt de pe pământ, eu nu sunt de aici de jos, țara mea e acolo sus, eu mă duc după Iisus. Aș vrea să ajung de grav, să mă aplec la piept să-i caut. Să-i spun atunci că am biruit, să-i mulțumesc că m-a iubit. Eu nu sunt de pe pământ, eu nu sunt de aici de jos, țara mea e acolo sus, eu mă duc după Iisus. Eu nu sunt de pe pământ, eu nu sunt de aici de jos, țara mea e acolo sus, eu mă duc după Iisus. Să plec de aici de jos, să ajung în țara lui Hristos. Că eu aici am suspinat, acolo voi fi mângâiat. Eu nu sunt de pe pământ, eu nu sunt de aici de jos, țara mea e acolo sus, eu mă duc după Iisus. Eu nu sunt de pe pământ, eu nu sunt de aici de jos, țara mea e acolo sus, eu mă duc după Iisus. Eu simt pe cineva, e Domnul în inima mea. Îi simt susurul lui cel blând, îi simt fiorul lui cel sfânt. Eu nu sunt de pe pământ, eu nu sunt de aici de jos, țara mea e acolo sus, eu mă duc după Iisus. Eu nu sunt de pe pământ, eu nu sunt de aici de jos, țara mea e acolo sus, eu mă duc după Iisus. Mai e puțin și după tine eu vin. Mai rabdă până s-a împlinit cuvântul sfânt din prorocii. Eu nu sunt de pe pământ, eu nu sunt de aici de jos, țara mea e acolo sus, eu mă duc după Iisus. Eu nu sunt de pe pământ, eu nu sunt de aici de
când se vorbește despre mântuire, despre salvarea oamenilor, mulți oameni nu înțeleg ce se petrece de altfel. Unii consideră că dacă sunt dintr-un anumit punct de vedere moral și au o etică morală, ei oarecum sunt credincioși și primiți de Dumnezeu. Citim însă că spunea Apostolul Pavel următoarele lucruri în Romani, capitolul 10, cu versetul 9. Dacă mărturisești, deci, cu gura ta pe Iisus ca Domn și dacă crezi în inima ta că Dumnezeu l-a înviat din morți, vei fi mântuit. Cuvântul mântuit este poate că e impropriu pentru mulți care nu sunt obișnuiți cu vocabularul de biserică. Cuvântul mântuit înseamnă salvat. Și acum dacă aude cineva că trebuie să se mântuiască, să se salveze, își pune întrebarea, de la ce să fiu salvat? De ce să fiu salvat? Oamenii sunt păcătoși și mânia lui Dumnezeu se descoperă, spune cuvântul lui Dumnezeu, din cer împotriva oricărei necinstiri a lui Dumnezeu. Păcatul este o ofensă adusă lui Dumnezeu. Când omul devine conștient de lucrul acesta, ce face? Caută să se împace cu Dumnezeu și Apostolul Pavel face chiar o strigare. Vă rugăm fierbinte, împăcați-vă cu Dumnezeu. Înseamnă că problema păcatului nu este chiar o problemă dacă ar fi nici măcar a COVID-ului. Este mult mai gravă, pentru că are de-a face cu sufletul omului și are de-a face cu veșnicia. De aceea Dumnezeu, prin Duhul Său cel Sfânt, ne-a trimis cuvântul Său, Evanghelia mântuirii. Și ascultați ce spune în continuare cu versetul 10. Căci prin credința din inimă se capătă neprihănirea și prin mărturisirea cu gura se ajunge la mântuire. După cum zice Scriptura, oricine crede în El nu va fi dat de rușine. Elena, Claudia, Margareta, Sofia, nu veți fi dați și nu sunteți dați de rușine. N-am fost dați de rușine când ne-am întors la Dumnezeu. Nu sunteți dați de rușine. Din contră, aveți o onoare. Aveți o onoare. Și dacă mai ții minte, Claudia, la catecheză când am vorbit, aveți o onoare. Dumnezeu vă trece pe numele Lui. Identitatea voastră spirituală se schimbă. Oamenii văd că sunteți îmbrăcate în alb, văd că vă intrați aici în apă, răspundeți la întrebările care le punem noi. Dar altfel vede Dumnezeu. Altfel vă consideră și ne consideră Dumnezeu. Dumnezeu vede în voi fiicele Lui. Vede în voi niște persoane salvate și de aceea în cer se face bucurie. Slăvit să fie numele lui Dumnezeu. Frați și surori, contextul în care vorbește Pavel în Romani, capitolul 10, este că în inima lui era o dorință. Și ascultați ce spune la primul verset. Fraților, dorința inimii mele și rugăciunea mea către Dumnezeu pentru israeliți este să fie mântuiți. Știți ce facem noi la biserică? Venim și ne rugăm pentru problemele noastre, ne rugăm pentru nevoile noastre, dar tare mult insistăm înaintea lui Dumnezeu, pentru că avem dorința aceasta, ca și a lui Pavel în inimă, ca oamenii să se mântuiască, ca oamenii să fie salvați. Nu ca să avem un număr mai mare la biserică aici, nu ca să avem, știu eu, pe cineva scris într-un registru de membri, ci pentru ca numele lui Dumnezeu să fie proslăvit și cuvântul lui Dumnezeu să se împlinească. Și ascultați ce spune cuvântul lui Dumnezeu, versetul 2. Le mărturisesc că ei au râvnă pentru Dumnezeu, dar fără pricepere. Câți dintre noi nu ne-am născut, eu cel puțin, și majoritatea dintre noi aici, ne-am născut în ortodoxie, nu-i așa? Am avut un crez, dar nu l-am respectat, deși noi am rămas tot creștini, da? Noi, dacă intrați acum pe site-ul bisericii, veți găsi crezul creștin. Avem un crez, credem în unul singur Dumnezeu, veșnic și adevărat, în Fiul Său Iisus Hristos, Mântuitorul nostru.
și Duhul Său cel Sfânt, călăuzitorul nostru. Credem lucrul acesta, dar trăim noi după învățăturile Cuvântului lui Dumnezeu? Trăim noi după Scriptura? Avem noi credință? Și atunci noi, când am simțit în inima noastră nevoia de un mântuitor, am zis: Doamne, mântuiește-mi sufletul. Am ajuns la concluzia că suntem păcătoși și am cerut iertare. Mai mult ca atât, Dumnezeu s-a îndurat de noi și ne-a iertat. Frați și surori, vreau să mai ne rugăm astăzi. Rugăciunea noastră să fie ca a lui Pavel, este dorința inimii noastre, mai mântuiește oameni. Ieri stăteam de vorbă cu cineva, n-am vrut să insist, am lăsat pentru un alt moment contextul. Mi-a zis așa: Sorine, ce poate să însemne lucrul acesta? Am visat că eram la mine în sat. Este un prieten la care de multă vreme împărtășim cu el cuvântul lui Dumnezeu și ce am avut un vis deosebit. Eram la mine în sat și m-am dus la o doamnă, o persoană, o femeie, zice, care avea așa influență în sat și parcă, zice, eu vedeam că stătea așa când m-a văzut și-a pus mâinile. Și zice, eu am întins mâna și am zis: Doamne, eu sunt pocăit și reprezint biserica din Castelfranco. Slăvit să fie numele Domnului. A intrat Domnul în cercetare. Slăvit să fie numele lui Dumnezeu. Acum, ce să însemne asta, m-a întrebat. Nu i-am spus nimic, pentru că Dumnezeu vorbește prin visuri, ca să-i... Am lăsat pentru un alt moment și i-am zis: zic, uite-te, și mie Dumnezeu mi-a vorbit printr-un vis înainte de a mă mântui și am înțeles nevoia de mântuire. Să ne rugăm lui Dumnezeu, pentru că pe scaunele acestea unde stau astăzi 4 persoane în alb, vom vedea și pe alții. Credeți? Nu-i așa? Am văzut de atâtea ori lucrarea lui Dumnezeu. Pentru că ne rugăm lui Dumnezeu și cerem suflete să le mântuiască Dumnezeu. Și știți ce face Dumnezeu? Le ascultă. Elena, dacă ești aici, ești că noi ne-am rugat lui Dumnezeu pentru tine. Deși poate că n-am avut așa o colaborare. Margareta, noi ne-am rugat. Claudia, ne-am rugat pentru tine. Sofia, ne-am rugat pentru tine. Știți de ce? Pentru că Dumnezeu a zis că mai am suflete aici, în zona aceasta. Și uitați că nu sunteți din Castelfranco, sunteți din zona aceasta. Așa se împlinește cuvântul lui Dumnezeu. Și suntem încrezători că Dumnezeu va lucra în continuare. Amin? Slăvit să fie numele Domnului. Haideți să ne ridicăm pe picioare, frați și surori. Este o rugăciune de mijlocire ca Domnul să mai mântuiască. Amin? Domnul să-i mântuiască. Pe cei care vă pune Domnul pe inimă, eu mă rog pentru prietenul acesta meu, Doamne, mântuiește, l-ai început să lucrezi ceva la inima lui. Înseamnă că este un semn bun, că harul tău mântuitor se dovedește și față de el. Slăvit să fie numele Domnului. Haideți să ne închinăm înaintea lui Dumnezeu să ne rugăm. Frați și surori, haideți să ocupăm din nou locurile. Ne bucurăm de harul lui Dumnezeu, ne bucurăm de mântuirea lui Dumnezeu. Sunt anumite suflete care nu pot să ia parte cu noi astăzi. Poate că ar fi dorit sau să meargă la alte biserici. Fratele Puiu Grigore, care îl cunoașteți de la Brescia, salută biserica și totodată a cerut să ne rugăm pentru el și familia lui. Soția fratelui Puiu lucrează ca asistent în spital în Brescia. Știți că și în primăvară au fost acolo probleme. Ea nu a avut probleme cu COVID-ul, deși sora a lucrat, de când o intra boala asta, a lucrat în reparto de bolnavi de COVID, le-au văzut pe toate și n-a avut până acum probleme. Și au fost amândoi găsiți pozitiv la test și m-a rugat, zice, frate Sorin, să aduceți la biserică și să vă rugați pentru noi. Salut biserica, salut frații și le mulțumesc că se vor ruga. Ne rugăm Domnului pentru ei. Pentru unii am înțeles că prezența acestui virus este mai gravă și le cauzează, având în vedere, știu, asocierea cu alte boli, chiar moartea. Pentru alții este ceva ca o răceală mai gravă, mai grea, dar oamenii trec și peste aceasta. Îi mulțumim lui Dumnezeu pentru că orice s-ar întâmpla, totul este sub controlul Lui. Dacă este lucrul acesta, l-a îngăduit Dumnezeu, nu l-a făcut și nu l-a lăsat Dumnezeu, Dumnezeu l-a îngăduit ca oamenii să cheme numele lui Dumnezeu. Ce m-am bucurat astăzi dimineață când am venit încoace pe drum, că am văzut oamenii, ăsta e un lucru bun, am văzut oamenii
alergăm la biserică, la propriu, se grăbeau să ajungă la biserică, probabil că începea slujba la 9:30, eram pe drum și se grăbeau să meargă oamenii la biserică. Zice bine că și la autoritățile care conduc, la guvernele locale, la inima oamenilor a lucrat Duhul lui Dumnezeu. Închidem magazine, închidem baruri, dar nu mai închidem bisericile. Îi lăsăm pe oameni să cheme numele lui Dumnezeu. Frați și surori, au ajuns la concluzia că în orice situație nu ne scapă nici spitalul, nu ne scapă nici vaccinul, dar ne scapă Dumnezeu. Și atunci, indiferent de confesiune, creștinii sau chiar musulmanii se roagă lui Dumnezeu. Slăviți să ei la Allah, noi ne rugăm la Dumnezeul nostru, singurul Dumnezeu adevărat și viu, slăvit să fie numele Domnului. Fraților, haideți să cântăm spre slava Domnului, cântăm spre slava lui Dumnezeu și apoi Domnul să-L binecuvinteze. Ne bucurăm că l-avem pe fratele Traian Gaja de la Oderțo între noi în această dimineață. Domnul să vă binecuvinteze și mulțumim fraților și surorilor care poartă frații în rugăciune. Și dacă suntem înaintea Domnului, suntem pentru că Domnul ne iubește. Astăzi avem dovada că Domnul ne iubește. Slăvit să fie numele Domnului. Haideți să lăudăm pe Domnul cântând și apoi fratele Traian este împreună cu sora Maria aici să ne împărtășească din cuvântul lui Dumnezeu. Și ne rugăm, Doamne, călăuzește-L prin Duhul Sfânt, luminează mintea și inima noastră. Vedeți, poate să existe o anumită râvnă pentru Dumnezeu în inima noastră, dar să nu înțelegem esența cuvântului lui Dumnezeu. Până noi nu am înțeles, noi ne-am născut într-un anumit fel creștini, dar n-am fost creștini prin trăire. Duhul lui Dumnezeu ne-a cercetat și am zis că noi credem că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu. Amin? Și crezând în El, noi avem viață în numele Lui. Slavă lui Iisus Hristos pentru viața pe care o avem în El. Amin. Numele Tău proclamă Duh de viață, în numele Tău se ridică o armată, din oase moarte îți ridici un popor să te slujească, acolo unde Duhul Tău curge viață. Numele Tău proclamăm, Duh de viață. În numele Tău se ridică o armată, din oase moarte îți ridici un popor să te slujească, acolo unde Duhul Tău curge viață. În numele Tău proclamăm, Duh de viață. În numele Tău se ridică o armată, din oase moarte îți ridici un popor să te slujească, acolo unde Duhul Tău curge viață. M-ai chemat să trec prin vale, printr-un loc pustit și ster, plin de oase ce uscate, fără viață, scop și zel, dar m-ai chemat să chem viață, celui sfânt.
viață. În numele Tău proclamăm dur de viață. În numele Tău se ridică o armată. Din oase moarte îți ridici un popor să te slujească acolo unde Duhul Tău curge viață. Din oase moarte îți ridici un popor să te slujească acolo unde Duhul Tău curge viață. Frații mei, înainte de a vă saluta, aș vrea să vă spun că și noi astăzi trăim într-acea vale coastă, din Ezechiel 37. Tot ce vedem în jurul nostru este numai moarte. Dumnezeu vrea să însufle un duh de viață peste cei care trăiesc în păcat. Și mulțumim că au început să prindă viață noi suflete. Aceasta este dovada. Slăvit să fie Domnul! Deschidem Sfânta Scriptură la pagina 1152, voi citi două versete, unul din Filipeni și al doilea din Isaia. 1152, 2 Filipeni, capitolul 2, cu versetul 12. Astfel, dar, prea iubiților, după cum totdeauna ați fost ascultători, duceți până la capăt mântuirea voastră cu frică și cu tremur, nu numai când sunt eu de față, ci cu mult mai mult acum în lipsa mea, spune Apostolul Pavel. Destinatarilor și nouă astăzi, deschidem din nou la pagina 717, Isaia, profetul Isaia, capitolul 43, citim un singur verset și aici, versetul 25. Eu îți șterg fără de legile pentru mine și nu-mi voi mai aduce aminte de păcatele tale. Amin, zice Domnul. Ocupați locurile, vă rog. Slăvit să fie Domnul! Motivul pentru care mă găsesc în dimineața aceasta nu este datorită singurului fapt că și fratele Sorin m-a invitat, ci motivul principal și motivația și împrejurarea în care mă găsesc în dimineața aceasta aici este că avem un prieten comun care ne-a făcut să ne cunoaștem, care ne-a făcut să avem o relație. Acest prieten, deși a trăit foarte puțin pe pământ, a trăit foarte puțin, a avut o viață intensă, scurtă, un scop precis, a venit plin de iubire, de dragoste, a întâlnit ură, opoziție, dar a rămas același, plin de dragoste și cu un scop bine determinat să-și ducă lucrarea la capăt. Slăvit să-i fie numele Lui. Și datorită acestui omul, unul singur, Iisus Hristos, ne-a lăsat un testament. Și am citit din testamentul Lui aceste versete la care aș vrea ca în dimineața aceasta, pentru fiecare care suntem aici, în popasul acesta, în șederea noastră în locul acesta, să fie o încărcare lăuntrică pentru fiecare dintre noi. Slăvit să fie Domnul! Frații mei, totodată vă aduc și salutul Bisericii Măslinu din Oderțo, mult har și binecuvântare și spor în lucrarea Domnului. Tuturor. Nu vă spun spor în alte lucruri, că și acolo nu trebuie numai frână. Pentru lucrarea Domnului este nevoie de sârguință, de luptă,
și mă rog ca Dumnezeu să ne binecuvinteze pe toți. Pentru că toți împreună, mai devreme sau mai târziu, am avut acest moment în viață când am încheiat un legământ și am schimbat macajul în viață și am spus, voi merge pe un nou drum, voi face noi lucruri. Și pentru că am decis, am ajuns în dimineața aceasta aici. Și mă rog pentru ei, pentru ele, pentru noi toți, ca în dimineața aceasta să ne facem o revizie și să ne punem întrebarea unde suntem, ce mai avem de făcut azi, căci mâine nu este a noastră ziua. Și deciziile noastre trebuie luate astăzi. Ieri am întrebat un copilaș de 10 ani și am o familie mai aproape și l-am întrebat, Elisei, ai un nume frumos și eu te-aș sfătui să îți schimbi comportamentul, limbajul și multe lucruri. Dar aș vrea să-mi spui de când iei hotărârea asta. Zic, consider că e bine? El a spus că e bine. Și zic, de când iei hotărârea aceasta? O iei de mâine? Nu, Traian, de acum, din momentul acesta. Așa mi-a spus el ieri. Acum, din momentul acesta. Și am zis, Doamne ajută. Și mă rog ca și noi, astăzi, cu ajutorul lui Dumnezeu, să putem să luăm decizii noi în viață și apoi să le punem în practică, nu de mâine, de azi. Slăvit să fie Domnul. Frații mei, așa că de fiecare dată și fiecare dintre noi ne gândim unde, ce ar fi mai bine să facem. Ne gândim ori de câte ori mergem la biserică și ori de câte ori slujim, ce ar fi mai bun pentru inimile celor care ascultă. Și oricât am fi noi de înțelepți și orice am vrea noi, Cel care este înțelept, Cel care cunoaște inimile noastre este Dumnezeu, slăvit să-i fie numele Lui. Este o problemă mare în univers. Deși de multe ori venim de acasă sau mergem de acasă la casa lui Dumnezeu cu anumite gândiri și ne pregătim și ne gândim, dar întotdeauna îl rugăm pe Dumnezeu ca la momentul potrivit să pregătească El masa, slăvit să fie El, El știe, El e bucătarul, El are toată gastronomia în mână, aici în cuvântul lui Dumnezeu și prin Duhul Său ne poate ajuta ca să putem să împărtășim, să putem să servim ceea ce El dorește, mărit să-i fie numele Lui, din varietatea mare care poate să fie. Este ceva potrivit pentru inimile noastre, este ceva identic, ceva deosebit pentru fiecare dintre noi. Deși este unul care vorbește și sunt 100 sau 1000 care ascultă, glasul lui Dumnezeu, puterea lui Dumnezeu este aceea care poate să sature pe fiecare, care este flământ și dornic după veșnicie, pentru că și numai unul singur o poate face și acesta este Dumnezeu prin Duhul Său, slăvit să-i fie numele Lui. Și aceasta se întâmplă acolo unde este El prezent și El este prezent acolo unde este chemat. Slăvit să-i fie numele Lui. Cred că nu greșesc, sunt într-o biserică a Domnului, unde a fost chemat numele Domnului și pentru că a fost chemat, El este martorul credincios și spune, eu voi fi prezent, slăvit să-i fie El. Pentru că și oriunde ne-am duce și orice am căuta, orice am aștepta, nimic nu ne-ar putea satisface pe o durată indeterminată de timp, decât cuvântul și puterea lui Dumnezeu, care ne ajută să trecem peste orice obstacol. Am citit din Isaia acel frumos capitol, dar doar numai un verset, acolo unde Dumnezeu rostește un cuvânt în dreptul poporului lui Dumnezeu. Și observați, citiți acasă tot capitolul, de câte ori accentuează Dumnezeu, de câte ori este scris în acel capitol, eu, repetă și accentuează de 2 ori și observăm că este o lucrare hotărâtă de Dumnezeu, neschimbată de Dumnezeu. Și observăm că acolo Dumnezeu vorbește și spune într-un mod categoric, dacă vei trece prin apă, nu te vor îneca, nu te vor lua. Frații mei, surorilor care astăzi încheiați un legământ, aș vrea să vă spun că își vine vremea încercării și vine vremea trecerii prin ape. Ape, probleme și situații mari prin care putem să trecem.
Dumnezeu nu spune că vei fugi prin apă, ci spune vei trece prin apă, vei merge încet, prin fugă treci repede. Iar Biblia acolo vorbește dacă vei trece prin, nu pe lângă. Avem un Dumnezeu care ne scoate din, nu de necazuri. Și noi trebuie să fim conștienți de lucrul acesta și întotdeauna să avem în fața ochilor noștri pe acest Dumnezeu și să fim atenți că suntem chemați, am răspuns și în Apostolul Pavel ne vorbește la Filipeni, capitolul 2, versetul 12, care l-am citit, că și fiecare dintre noi, și el în mod special și fiecare dintre noi, ne-a fost oferită această mântuire, am acceptat-o, suntem chemați să o ducem până la capăt. Și aceasta este problema credinciosului, că o acceptă și de multe ori se oprește. Și mă rog ca Dumnezeu să ne binecuvinteze, să ne conștientizeze în dimineața aceasta, căci avem o sarcină care aparține nouă. Și aceasta trebuie să fie fiecare om conștient că este responsabil. Și mă rog ca Dumnezeu să ne ajute să înțelegem. Iar aș vrea să plec din Isaia, pentru că aș vrea să înțelegem, în Isaia, în capitolul 25, cuvântul Domnului ne descoperă și ne arată și ne face să înțelegem niște adevăruri care sunt fundamentale pentru fiecare creștin, pentru fiecare mântuit, pentru fiecare om care îl caută pe Dumnezeu într-o confesiune sau alta. Trebuie să înțeleagă principiul lui Dumnezeu care este unul și neschimbabil. Dumnezeu vorbește prin profetul Isaia și spune în felul următor: Eu îți șterg fără de legile pentru mine și nu-mi voi mai aduce aminte de păcatele tale. Slăviți să fie numele lui Dumnezeu! Frații mei, care este motivația iertării păcatelor noastre? Ce trebuie să facem noi pentru păcatele noastre? Aici cuvântul lui Dumnezeu ne descoperă 3 mari adevăruri. 1. Că păcatul este o problemă între omenire și Dumnezeu. Păcatul este acel, cum spune Isaia în 59, versetul 1 cu versetul 2. Păcatul este acel care întreaga Scriptură ne arată și ne dovedește că a separat pe om din grădina Edenului și n-a mai putut să intre acolo și nu mai poate intra în părtășie cu Dumnezeu decât acceptând voia lui Dumnezeu. Și aici cuvântul lui Dumnezeu vorbește și spune că păcatul poate să fie rezolvat. Cum? Odată ce omul recunoaște că și în viața lui este o problemă, și această problemă a păcatului nu este o instituție omenească care o poate rezolva, nu este o formă de matematică sau de lucru care le poate face omul, ci este o singură soluție. Dumnezeu spune: eu îți șterg fără de legile, eu îți iert păcatele. Frații mei, trebuie să știm că și nu este datorită ceea ce facem noi, nu este datorită ceea ce suntem noi. Păcatele sunt iertate, sunt șterse datorită Lui. Slăvit să-i fie numele Lui. Dar pentru ce le iartă Dumnezeu? Pentru că am făcut eu, pentru că am făcut mătănii, pentru că am făcut pelegrinajă, pentru că am postit, pentru că mă rog, pentru că vin la biserică, pentru că sunt un om religios, datorită acestui fapt ne spune Isaia că își iartă Dumnezeu păcatele? Frații mei, aș vrea să vă spun categoric nu. Nu pentru că postești, nu pentru că rogi, nu pentru că predici, nu pentru că faci ceva. Nimic din toate acestea este egal 0 în privința iertării păcatelor noastre. Dumnezeu vorbește și spune în Isaia: datorită mie, datorită naturii mele, datorită la ceea ce sunt eu, vă iert păcatele. Și noi trebuie să fim conștienți că și păcatele noastre sunt iertate nu pentru că ceea ce suntem și facem noi, ci datorită naturii lui Dumnezeu, frații mei. Și aceasta trebuie să fim deplin convinși că iertarea păcatelor noastre nu este datorită că noi am făcut ceva sau că vom face ceva, ci datorită faptului naturii a lui Dumnezeu. Slăvit să-i fie numele lui Dumnezeu. Citim din nou: eu îți șterg fără de legile pentru mine. Slăvit să-i fie numele lui Dumnezeu. Și apoi spune un al 3-lea adevăr care îl înțelegem de aici, că odată șterse, iertate păcatele, el nu-și mai aduce aminte de ele. Citim în Mica: le aruncă în fundul mării și sunt uitate de Dumnezeu. Frații mei,
Aceasta este o armă prin care noi putem să stăm înaintea lui Dumnezeu și să spunem: păcatele mele sunt iertate datorită a ceea ce este El. Și această dovadă ca Dumnezeu să împlinească ceea ce spune în Isaia 43:25, Dumnezeu nu lasă lucrurile încurcate, ne dovedește prin ceea ce este El. Cum adică? El spune: pentru mine. Și atunci Dumnezeu în planul Său veșnic dezvăluie omenirii și nouă astăzi care este motivația și pentru mine. Spune Dumnezeu: îți iert, îți șterg fără de legile, pentru mine, natura mea. Noi trebuie să fim deplin convinși că iertarea păcatelor este datorită naturii lui Dumnezeu. Și atunci veți spune: de ce? Venitul la biserică n-are niciun rost? Slujirea n-are niciun rost? Cum să nu, frații mei? Cum să nu? Pentru că Dumnezeu în natura Lui, ca să împace pe om cu Dumnezeu, a trimis pe Fiul Său. Și pe Fiul Său l-a trimis nu pentru că noi am făcut ceva, că pe când eram păcătoși, pe când eram în mocirlă, Dumnezeu a trimis pe Fiul Său datorită a ceea ce este El. A spus: dau pe Fiul meu ca preț de răscumpărare, pentru ca oricine crede în El să aibă viață. Slăvit să fie Dumnezeu! Pentru ca oricine crede în El să aibă viață și să nu piară. Slăvit să fie numele lui Dumnezeu! Iată, dar dacă Dumnezeu nu ne-ar fi iertată pentru ceea ce este El, ce am fi putut face noi oamenii? Care Dumnezeu este ca mine? Voi sunteți martorii mei, spune în versetul 10, zice Domnul, și voi și robul meu pe care l-am ales. Despre Fiul lui Dumnezeu, despre Fiul Său vorbește. Ca să știți și ca să mă credeți și să înțelegeți că eu sunt. Înainte de mine n-a fost niciun Dumnezeu și nici după mine nu va fi altul. Acesta este Dumnezeul nostru, care pentru ceea ce este El, datorită naturii Lui, a spus: dau ca preț de răscumpărare pe Fiul meu, pentru ca oricine crede în El, în jertfa Lui, să aibă viață veșnică. Iată, dar, de ce natura celui ce crede, care este schimbată, ajunge, care este altoită, ajunge să facă ceea ce n-a făcut până atunci. Iată că ajunge să înțeleagă că acest legământ care se face nu este un contract. Nu este un contract, este un legământ. Știm bine că și oamenii fac multe contracte. Contractul este aceea clauză, drepturi și îndatoriri. Când s-au călcat anumite îndatoriri care unul le are, pe baza ceea ce este scris în contract, între mine și tine nu mai există nimic, s-a terminat. De aceea oamenii au ajuns că și este mai bine, oamenii care au înclinația să se întoarcă la ceea ce ei spun, că omul are cumva, evoluționiștii, revine de la maimuță, ne uităm la ce este în jur și observăm că toate înclinațiile oamenilor din ziua de astăzi se duc înspre acolo. Se duc înspre acolo. Se duc înspre acolo. Dau dreptate la tot ceea ce n-ar trebui să fie dreptate. Observăm, trăim într-o vreme când nelegiuirea urcă tot mai sus, moralitatea coboară. Ce era moral în 20 de ani, 29 de ani, 30 de ani când am venit în Italia, vorbeau și la televizor sau la anumite lucruri, domnule, așa. Astăzi, ce era moral acum 30 de ani, astăzi e o rușine. Doamne, ești demodat, ești trecut. Observăm cum anumite lucruri din domeniul animal se transformă în lumea umană.
ceea ce n-ar trebui, nu mai dau nume și nu mai voi înțelegeți, știți unde trăim. Și ăștia mari care fac treburile lor și ne rugăm pentru ei ca Dumnezeu să ilumineze, să ne ajute să putem să îl slujim pe Dumnezeu. Iar dacă nu, pe noi trebuie să știm un lucru, nu ne oprește, nu ne poate opri nimeni să-L slujim pe Dumnezeu, în orice circunstanță. Căci ce este în noi, poți să te lege de mâini, de gură, de tot, mintea tot nu ți-o poate opri. Aia nu poate opri nimeni. Și pe un adevărat creștin, ori pe unde ar trece, el acolo ajunge la concluzia. Mă legi de mâini, de picioare, faci ce vrei. Cât mai am suflare în mine, încă îl mai laud pe Dumnezeu. Frații mei, trăim vremurile care le trăim. Îi mulțumim lui Dumnezeu că își dovedește autoritatea, îi mulțumim lui Dumnezeu că El este stăpân, îi mulțumim lui Dumnezeu că a pus încredere în noi, ne rugăm să rămânem statornici pentru totdeauna. Amin? Pentru că și astăzi este o vreme când este o vreme a cernerii, este o vreme a lămuririi, este o vreme a lucrurilor să se deosebească și aș vrea ca în noi să strălucească tot mai mult lumina feței sale, ca lumea și întunericul din jur să vadă că există un Dumnezeu adevărat. Slăvit să-i fie numele lui Dumnezeu. Și aș vrea ca, așa cum am spus, să continuăm și dacă noi am înțeles că și practic omenirea întreagă are acest mare ofertă cu care vine Dumnezeu înaintea noastră, ca să ne spună că și păcatele ne sunt șterse datorită ceea ce este El, păcatele noastre, practic, El, odată ce le-a șters, nu și le mai aduce aminte, le-a șters datorită naturii Lui și noi, astăzi, crezând în Fiul Său, putem să avem o natură asemănătoare cu a Lui. Și întrebarea se pune, haideți să ne întrebăm pe fiecare dintre noi, ce natură avem în noi? Știți, acum toți suntem cu masca pe figură, chiar dacă nu e după Scriptura, nu? Cum am întrebat eu odată la început în biserică, zic, frații mei, acum toți aveți mască, acum nu știu câți au două. Acum asta ne-a obligat legea, pe toți. Nu? Asta e obligatorie și trebuie să o ținem. Și atunci am zis, zic, băi, nu știu, Dumnezeu ne cunoaște pe fiecare, s-ar putea ca este vremea, având-o pe asta, să ne aducem aminte de cealaltă, să o dăm jos. Să o dăm jos. Asta nu ne afectează la mântuire, dar aia la altă da. Și mă rog ca Dumnezeu să ne binecuvinteze. Suntem în dimineața aceasta aici, pun întrebarea, ce natură avem? Și veți spune, ce natură? Ok, ai ură? Ai pe cineva pe ficat, vezi că ți-l distrugi. Ai probleme după aia. Știți că la italiani aici e problemă, îl are pe ficat. Nu? N-am înțeles asta până aici, ce au trecut ani. Știi de ce? Dacă ai ură, mânie, îți distrugi ficatul tău. Nu? Haideți să ne gândim, oare n-ar fi bine să iubim mai mult? Avem nevoie să iubim mai mult? Doamne, ajută-ne! Pentru că astfel vom avea riduri de zâmbete, nu de stres. Oricum le facem. Dar din ce? Spune cineva, un om medic de știință, deci așa o medică, practic după ridurile care le ai îți spune dacă îți de stres sau de bucurie. Că oricum le facem. Dacă le calci cu ferul de calcat sau dacă mergi la anumite laboratoare care și așa nu au niciun rost, pentru faptul că Dumnezeu așa ne-a lăsat să fim. Și mă rog ca Dumnezeu să ne dea putere și înțelepciune să le acceptăm. Numai problema e de ce le facem și pentru ce. Și este important că și astfel vom avea sănătate în oasele noastre. Pentru că și cuvântul lui Dumnezeu, când este aplicat corect în viețile noastre, aduce până acolo și sănătatea oaselor noastre. Păcatul distruge imaginea și trupul. Scopul lui este la 360 de grade să distrugă. Dumnezeu este la 360 de grade în totalitate să vindece. Și mă rog ca Dumnezeu să ne dea înțelepciune, să putem să acceptăm voia Lui și să înțelegem că El o poate face și ce ne rămâne nouă, să ne abandonăm în brațele Lui. Dumnezeu să ne binecuvintează. Frații mei,
aș vrea să continuăm să împărtășim câteva gânduri, așa după cum și Pavel vorbește aici și am observat că și este o problemă. Atunci când am fost pe Zoom în biserică, am ținut un studiu pe Zoom cu frații și am vorbit despre sfințire. Și am observat și aș vrea să vă aduc așa în imagine, pentru că aici Apostolul Pavel ne vorbește în versetul acesta, astfel dar prea iubiții mei, prea iubiților, după cum totdeauna ați fost ascultători, ați fost totdeauna ascultători? Haideți să vedem că dacă n-am fost totdeauna, e o problemă cu ce? Ascultători, duceți până la capăt. Frații mei, iată că neascultarea oprește procesul maturizării spirituale. Știm că sfințirea este sfințirea pozițională, sfințirea progresivă și sfințirea finală. Sfințirea pozițională este atunci când se naște omul, atunci când omul acceptă pe Hristos în inimă și decide să-L slujească pe Dumnezeu. Aceea e instantanee. E sfințirea pozițională. Și de multe ori vedem oameni încântați. Și este foarte bine. Tragic este că automat flacăra se stânge. De ce? De multe ori poate că nu se înțelege bine cuvântul lui Dumnezeu. Și din ziua următoare se așteaptă la mari evenimente, la mari transformări. Spunem totdeauna celor care se botezau, ascultați-mă bine, ați ales un drum greu. Unii suceau din cap și spuneau, păi nu, dar ni s-a spus și mi-a dat și nume, că va fi bine, va fi frumos, va fi așa, așa. Unde, cum? Hai că-ți arăt multe versete din Scriptură, Biblia vorbește, am citit în Isaia, dacă vei trece prin ape, prin foc, focul nu te va arde, nu te va mistui. Ei, asta înseamnă că nu e așa cum crezi. Păi frate, dar ce-i bucuria? Păi omule bun, bucuria e altceva, fericirea e altceva. Nu-i ceea ce au oamenii, nu-i ceea ce caută oamenii. Noi nu putem să avem n-avem același destin, n-avem același tratament, n-avem același drum, trăim în mijlocul lor, dar diferiți de ei. Și oare, mă pun întrebarea, oare suntem diferiți? Frații mei, Apostolul Pavel vorbește și spune în felul următor. Duceți până la capăt mântuirea voastră. Cum? Cu frică și cu cutremur. Doamne ajută-ne! Acum e o problemă. Ne mai este frică de cuvântul lui Dumnezeu. Frica este începutul înțelepciunii. Spunea înțeleptul Solomon în Proverbe. Ne mai este frică nouă de ceva? Observăm și vedem oameni care fac lucrurile, tot ce le cade la mână, nici nu mai spun întrebarea dacă e o problemă sau nu, îi păcat sau nu. Păi frate, mi s-a părut. Nu, Biblia, Tesaloniceneni, 1, 5 cu 20, să nu greșesc, îl citim, 5 cu 22, 23. Acolo spune clar, de ce să ne ferim? Tesaloniceni, 1 Tesaloniceni, 5 cu 22. Și acum aici mi este spus, pagina 1161. 1161, traducerea Cornilescu. Frații mei, aici ne este spus că feriți-vă de pericole. Feriți-vă de cutare, de cutare, de cutare. Este o listă. O inclus așa repede și scurt și la subiect, care nu e egal pentru toți. Și spune așa, feriți-vă de orice se pare rău. Doamne ajută-ne! Uite că este scris și acolo. Păi, frații mei, ca să nu păcătuiești, când ai un dubiu, nu-l faci. Ăla e păcat. Fii convins pe ceea ce faci. Că atunci nu greșești. Îi sau nu așa? Dar mergem noi sau nu mergem așa? Iată dar că de multe ori ne întâlnim cu astfel de situații. Păi nu știu chiar cum o fi. O vedea, frate meu, când îi vedea fi prea târziu. Astăzi suntem chemați și puși în fața cuvântului să
ne verificăm și să vedem unde suntem. Frații mei, mă rog pentru aceste 4 suflete care sunt înaintea noastră a tuturor și înaintea cerului, unde astăzi ele vor mărturisi că și-au schimbat stăpânul. Ele l-au schimbat deja. Astăzi este mărturisirea înaintea noastră și a cerului, care apa asta nu transformă, nu schimbă cu nimic. Nu schimbă cu nimic apa, ci mărturia. Petru, acolo în versetul 21, ne vorbește că icoana aceasta încâmpuitoare vă mântuiește pe voi acum, care nu este o spălare de tinăciunile trupești, ci mărturia unui cuget curat. Amin? Sper că dacă apa asta ar schimba ceva, atunci i-am băgat de nu știu câte ori pe copiii mici, cum se practică în alte culte. Se practică pentru că apa în sine are efect, dar apa în sine nu are niciun efect, ci mărturisirea și actul în sine are, datorită mărturisirii, dovada ceea ce suntem. Dacă astăzi aceste 4 suflete vor mărturisi public și înaintea cerului, aș vrea să spun un lucru. Pe lângă o naștere este o înscriere ca membri, dar aș vrea să fie nu numai aici, și nu numai aici sunt scrise și în cer. Și zic, Dumnezeu să vă binecuvinteze. La această luptă sunteți chemate, mântuirea aceasta să o duceți până la capăt. Cum? Cu frică și cu tremur. De ce trebuie să vă păziți de tot ce vi se pare că este rău? Iată dar, o natură schimbată sunt o viață schimbată, care suntem chemați la sfințire. Și mă rog ca Dumnezeu să ne binecuvinteze. Noi trebuie să știm că și păcatul omenirii, repet din nou, pentru că a fost amintit și la rugăciune, și atunci, din cauza aceasta m-am dus și pe linia aceasta, pentru că păcatul nostru este iertat datorită ceea ce este Dumnezeu. Nu a putut face omul, preoții, nu este niciun mijlocitor, cum spune la Timotei, între om și Dumnezeu, decât omul Iisus Hristos. Mărit să fie numele Lui. Deci nu pomenile, nu pelerinajele noastre, ori la ce catedrale sau unde merge, orice preot care s-ar ruga și ar mijloci, n-are niciun efect împotriva păcatelor noastre. Pentru ca noi să fim iertați, Dumnezeu a dat pe singurul Său Fiu și șansa iertării omenirii este aceea, a crede în Cel ce l-a trimis Dumnezeu. Mărit să fie numele Lui. A crede și a se boteza. Că și așa spune, atât în Matei cât și în Marcu. Cine va crede și se va boteza, va fi mântuit. Și acum Pavel vorbește, duceți-o până la capăt. Acum este rolul nostru. Dacă am spus că și datorită unui contract, acolo părțile care sunt implicate, mai multe sau mai puține persoane, acolo au niște clauze, când s-au călcat acelea, să termină și contractul. Noi astăzi asistăm și vedem că și fratele nostru mai mare ne-a lăsat un testament și a spus, închei un legământ cu voi. Și de ce închei un legământ? Pentru că el rămâne credincios. Dacă eu nu sunt credincios, el rămâne credincios. El nu strică legământul. Și suntem chemați să rămânem credincioși Lui. Și Dumnezeu să ne binecuvinteze. Pentru că și problema primordială care se vede, oameni în Scriptură avem care au început bine și au sfârșit-o rău. Și aș vrea ca Dumnezeu să ne binecuvinteze. Avem, frații mei, acolo în Evrei, capitolul 11, o listă a eroilor care sunt scriși acolo și în Evrei 13 ne este scris un cuvânt. În Evrei 13 ne este scris un cuvânt care aș vrea să precizez un lucru. Uitați-vă aici, Evrei 13 cu versetul 7. Aduceți-vă aminte de mai mari voștri care v-au vestit cuvântul lui Dumnezeu. Și apoi vorbește și spune așa, uitați-vă cu băgare de seamă la sfârșitul lor. Nu spune, uitați-vă cu băgare de seamă la începutul lor.
ci spune, uitați-vă cu băgare de seamă la sfârșitul lor și la sfârșitul lor de viețuire și urmați-le credința. Doamne, ajută-ne! În Evrei 11 ne este relatată acea imagine frumoasă și în Evrei 12 începe cu acest nor de martori care sunt înaintea noastră. Și uitați-vă că aici cuvântul ne îndeamnă și ne spune atenție la sfârșit, căci mulți au plecat bine, mulți au avut plecări bune, dar n-au sfârșit pe măsură, n-au încheiat pe măsură, au avut consecință. Frații mei, uitați-vă, analizați, sunt mulți oameni în Scriptură la care ne-am putea uita și să înțelegem. Unul dintre ei este Ezechia, un împărat al lui Iuda. Acest împărat al lui Iuda este un împărat care practic Biblia îl declară cel mai bun împărat. Au făcut o reformă, au făcut ceva, ceea ce mai mult de atâta n-ar fi putut să facă un om. Este sau nu este? Observăm că acest om a făcut o revoluție în toată împărăția. Și Dumnezeu a apreciat mult. Și Dumnezeu a spus un lucru. Este destul. Atât. Basta. A trimis un mesaj să-i spună, Ezechia, fă-ți conturile că mai ai puțin. Fă-ți conturile că s-a încheiat misiunea ta. Ca oricare om, să te duci tânăr din viață, că n-a fost chiar așa de bătrân, a intrat când a fost aproape de 25 de ani ca împărat și nu mai țin minte câți ani avea când i-a venit buletinul medical și i-a spus, Ezechia, împachetează că plecarea e sosită. Și ce a spus? Când îți vine o veste de felul acesta, care îi spune, Doamne, îți mulțumesc. Am auzit și voci din astea, dar tot omul tânjește să mai tragă 5 minute, să mai tragă un an de viață. Dorim viața, îi sau nu? E normal. Și acest om al lui Dumnezeu, observăm că plânge, se întoarce cu fața către perete și plânge și plânge și plânge. Și profetul cred că nu a ajuns numai prin curte. Și Dumnezeu îi spune, Isaia, întoarce-te înapoi. Păi de ce? Spune lui Ezechia că i-a mai prelungit 15 ani. Frații mei, ați observat un lucru. Eu mai prelungit 15 ani. Ezechia s-a bucurat. Dar de folos i-a fost anii aceia la Ezechia. Nu era mai bine să se fi dusă când Dumnezeu a hotărât? Iată că nu înțelegem multe lucruri în viață. Și în Cronici ne este scris și ne este spus acolo un verset, căci Dumnezeu a hotărât să-l încerce pe Ezechia. Mă rog ca în ziua încercării să rămânem credincioși lui Dumnezeu. Amin. Nu știm forma și prin ce forme ne va încerca Dumnezeu. Iată dar, acest om care a făcut o reformă mare, a restabilit totul în Israel după voia lui Dumnezeu, a pus toate lucrurile în ordine, mai mult de atâta n-ar fi putut să face un împărat. A lăudat de Dumnezeu pentru ceea ce a făcut. Dar uitați-vă, sfârșitul lui n-a fost pe măsură la ceea ce a trăit. Și aici în Evrei ne spune, uitați-vă la felul lor de viețuire și urmați-le credința. Uitați-vă cu băgare de seamă la sfârșitul lor, la sfârșitul felului lor de viețuire și urmați-le credința. Frații mei, aș vrea ca toți care suntem aici, când nu mai fi aici, să poată spune ceilalți care au rămas, uite aici, putem să ne uităm și să-i urmăm credința. Vreți să fiți unul din aia? Doamne, ajută-ne! Aici nu-i chemat numai păstorul, nu-i chemat numai comitetul, aici e chemată toată omenirea, tot creștinul. Trebuie să fie un om demn pentru împărăția care ne așteaptă. Și mă rog ca Dumnezeu să ne binecuvinteze. Pentru că dacă nu vom face așa, dacă nu ne vom comporta așa, va fi trist pentru noi. Și mă rog ca această frumoasă zi, această bucurie care este în ziua de astăzi, aceasta să nu se gate niciodată. Pentru că sursa bucuriei este inepuizabilă. Citim în Exodul, un cuvânt în Exodul 34, care această sursă ne este dovedită prin cuvântul lui Dumnezeu. Exodul 34,
Da, Exodul 34, versetul 6, pagina 98, traducerea Cornilescu, partea a doua versetului care spune așa: Domnul Dumnezeu este un Dumnezeu plin de îndurare și milostiv, încet la mânie, plin de bunătate și de credincioșie. Slăvit să-i fie numele lui Dumnezeu! Dumnezeu este o sursă inepuizabilă de pace, de bucurie, de dragoste. Acesta este Dumnezeul nostru. Din cauza aceasta nimeni nu se poate plânge. Am rămas fără dragoste. S-a terminat la Dumnezeu dragostea, nu, frații mei, s-a terminat la noi. Trebuie să intrăm în reparație capitală, să vedem unde sunt problemele, unde ne-am împotmolit, ce ne-a făcut ca pe noi să ne oprim. Problema care este stagnarea, oprirea din lucrare. Te-ai botezat, ai făcut câțiva pași și ai intrat într-o anumită problemă și parcă pe mulți, de multe ori se întâmplă că se rotesc în jurul muntelui. Nu mai găsesc porta pe unde să iasă. Doamne, ajută-ne! Dacă cumva este cineva care tot rotă să rotește și de acolo nu mai iasă. Cineva spunea odată, nu știu dacă mai sunt iertat, nu știu dacă se poate, nu știu dacă nu se poate. Frații mei, aceasta este vocea celui rău. Noi trebuie să știm că orice om are o iertare definitivă prin credință, nu pe ceea ce tu simți, nu pentru ritualele care le-ai făcut, nu pentru că n-ai aprins nu știu câte lumânări, nu pentru că nu te-ai dus, nu pentru, frații mei, avem iertare deplină înaintea lui Dumnezeu prin jertfa Fiului Său. Și aceasta a făcut-o datorită naturii lui Dumnezeu, mărit să-i fie numele Lui. Ceea ce trebuie să facem noi, postul, rugăciunea, sfințirea, este un proces care noi intrăm și nu se mai gata până la moarte, datorită naturii noastre, noi care am căpătat-o în Hristos, la care noi suntem chemați să facem. Iată dar, noi postim, ne rugăm pentru ca să putem ține firea aceasta în control înaintea lui Dumnezeu. Pentru că păcatele nu ni sunt iertate pentru ceea ce noi facem, ci pentru ceea ce noi credem și pentru ceea ce este El. Slăvit să-i fie numele lui Dumnezeu. Și ori de câte ori vrăjmașul spune, voi fi sau nu voi fi iertat, sunt sau nu sunt iertat. Nu este vocea Domnului. Tu trebuie să-i spui, mustră-te, Domnul, pleacă. Eu sunt copilul lui Dumnezeu, iertat. Ai greșit? Da, am greșit, dar nu voi mai greși. Doamne, ajută-ne! Pentru că aceasta trebuie să ne fie poziția și starea noastră, pentru că suntem niște oameni care trebuie să mergem, cum? Din putere în putere, spre slava lui Dumnezeu. Pentru că ne așteaptă o răsplătire care nu este pe măsura faptelor noastre, nu este pe măsura ceea ce noi gândim, ci este pe măsura Lui. Mărit să-i fie numele Lui. În toată schema aceasta, în tot procesul acesta, iată că ce cere omului: ascultare de Dumnezeu, supunere înaintea lui Dumnezeu, împăcare cu El, nu pentru ceea ce suntem noi, pentru ceea ce este El, nu pentru ceea ce noi am putea face, ci pentru că El ne-a oferit în dar. El vine cu o ofertă superbă, El vine cu o ofertă care nimeni altul nu o poate face pe pământ, să aducă pace și bucurie. Unde? În necaz, în suferință. Și noi trebuie să știm că și firea care trebuie, Apostolul Pavel vorbește la Romani despre o moarte, despre moartea omului vechi. Și aș vrea să vă zic, Dumnezeu să ne binecuvinteze că această fire odată moartă. Spuneam odată că un frate într-o biserică se ruga cu voce tare și tot se ruga. Mi-a spus cineva, nu mai știu, tot un frate, așa, se ruga și era un picuț. Oamenii, frații din biserică, în un moment au început să-l întrebe, că și întotdeauna el încheia, Doamne, fă să țină cuile, fă să țină cuile, amin. Și asta era rugăciunea lui. Și până în cele din urmă, au spus, un frate s-a dus la el, măi frate, dar ce ai treabă cu cuile alea? Tot, Doamne, fă să țină cuile. Păi frate, văd firea că am răstignit-o și tot să zbenguie să coboare. Și mă rog, Doamne, fă să țină cuile, că de vine jos la mine iar ai bai. Frații mei, unde firea noastră, în cuie sau la noi? De câte ori am spus, păi îmi place, frate. Păi nu-i bine. Mă, lasă că îmi place. Samsonie, nu-i bine, mă, nu te duce. Taci că îmi place. Nu știu cum a spus el la părinți.
Că părinții mi-au spus, mă, vezi că între Țorea și Eștaol, Timna, aici... Tată, mamă, îmi place. Întâlnim astăzi în noi acele atitudini. Știți care este problema? Că și odată ce ați intrat pe calea aceasta, nu mai faci ce vrei, nu mai gândești ce trebuie să gândești, nu mai mergi unde vrei. Păi cum? Păi tocmai asta înseamnă credință, să nu mai faci ce ai vrea, să nu faci ce-ți place. Pavel vorbește la 2 Timotei, capitolul 2, versetul 22. 22. De ceea ce îi place omului, omul trebuie să facă antrenament, să fugă. Așa spune Apostolul Pavel acolo. Fugi de poftele tinereții și a bătrâneții. Acolo spune, se referă la Apostolul Timotei, tânărul păstor care îi dă anumite indicații și spune, fugi! Apostolul Pavel la 1 Corinteni, capitolul 9, vorbește și spune, eu mă port cum? Aspru. Cu cine? Cu toți din jur. Îi judec și îi pun la zid. Asta spune? Felul de luptă al lui Apostolul Pavel, ce spune acolo? În 1 Corinteni 9, cu versetul 27, dacă nu greșesc, îl citim, îl găsim, ca să nu dăm greș. 1 Corinteni 9, cu versetul 27. Spune așa, ci mă port aspru cu trupul meu și îl țin în stăpânire, ca nu cumva după ce am propovăduit altora, eu însumi să fiu cum? Lepădat. Adică oricine ai fi tu. Degeaba spui altora, trebuie să o trăiești și tu. Noi care predicăm trebuie să fim cu mult mai mare atenție, pentru că și pericolul este cu atât mai mare. Pentru că vrăjmașul se luptă. Dar tuturor ni se cere să ne purtăm aspru cu cine? Cu trupurile noastre. Pentru că ce înseamnă să te porți aspru? Îi place una, îi trebuie alta, nu? Totul trecem prin filtru. Acum am trăit, vinea totul la grămadă. Totul la grămadă, luam la grămadă, ne duceam la grămadă. Sunt copilul lui Dumnezeu? Nu, am un filtru. Și filtrul este cuvântul lui Dumnezeu. Ce trece prin asta e bun pentru mine. Ce nu trece prin asta nu e bun nici pentru mine. Păi nu știu, frate, atunci nu fă. Simplu. Păi când să-l fac? Când ai învățat. Și atunci nu ai nicio șansă să greșești. Dar faptul este că și de multe ori facem și apoi gândim. Și mă rog ca Dumnezeu să ne binecuvânteze cu înțelepciune, ca întotdeauna întâi să facem și apoi să gândim. Amin? Frații mei, aș vrea să mă opresc, că timpul deja s-a dus și aș vrea să rămânem în minte cu aceste lucruri. Căci Dumnezeu, prin bunătatea sa, El ne iartă păcatele pentru ceea ce este El, nu pentru ceea ce suntem noi, și apoi trebuie să știm că El, odată ce le-a iertat, le-a aruncat și le-a uitat. Și Dumnezeu nu mai bine ca noi. Vezi că te-am iertat, dar te prind la colț. Mie mi s-a întâmplat lucrul ăsta, că mi-a spus, păi frate, dar m-ai iertat. Te-am iertat? Da, te-am uitat. Zic, nu m-ai iertat deloc. Dumnezeu, dacă mergem acum, Dumnezeu când uită. Dumnezeu nu uită. La Petru s-a uitat așa, el aici la judecată și Petru dincolo, cu coșul cântat, Petru aude cu coșul, se uită către Domnul către el. S-a înțeles din privire. După înviere, mai găsim undeva să-i spună Domnul Iisus lui Petru, măi, urechione, hai încă să-ți rotesc un pic urechile. Oare, nu ți-aduce aminte? De eu ți-am spus și când ți-am spus, tu ai scos pieptul și ai spus, eu? Niciodată, până la moarte. Mă, și după tine eu spus și ăilalți. Mă, tu nu ai făcut numai tu un rău, i-ai pus și pe ăilalți să zică ca tine. Și toți ați făcut exact invers. Adică Fiul lui Dumnezeu, Petru, îi spune, stai cu minte că nu știi ce vorbești. Eu? Tu nu știi pe cine e lângă tine. Eu mă duc cu tine oriunde. O fost așa. Frații mei, nimic. Pot totul în Iisus Hristos care mă întărește. Dumnezeu să vă binecuvinteze pe toți. Amin. Amin. Frați și surori, haideți să ne ridicăm pe picioare. Mi-am adus aminte, în timp ce ne vorbea fratele, de copilărie. În copilărie am umblat pe câmp și mi-a plăcut să văd terenul când era arat. Și după ce arau terenul, rămâneau brazdele parcă erau puse cu mâna. Era un lucru foarte interesant să văd lucrul acesta. Câteva gânduri ca să trag brazdele de capăt. Să ținem cont de lucrul acesta, ceea ce am citit noi aici în Isaia, capitolul
43 cu versetul 25. Oamenii sunt păcătoși. Câți? Toți. Roman 6 cu 23. Toți oamenii au păcătuit și sunt lipsiți de slava lui Dumnezeu. De ce se botează Elena, Margareta, Claudia și Sofia? De ce se botează? Pentru că au fost iertate. Nu pentru faptele lor, concluzionăm ce a zis fratele, nu pentru faptele lor, ci pentru că Dumnezeu este dragoste. Citiți contextul, dacă ați avut Biblia la voi, din Exod, capitolul 34, următoarele versete. Este pentru prima dată când se revelează oamenilor un adevăr al naturii lui Dumnezeu. Și mă întorc aici la Exod, capitolul 34, ca să vedeți contextul, că Biblia e un întreg. Biblia nu-i părți și bucăți. Biblia este în dragostea lui Dumnezeu un întreg. Uitați ce spune cuvântul Dumnezeu. Fratele, citit versetul 6. Domnul Dumnezeu este un Dumnezeu plin de îndurare și milostiv, încet la mânie, plin de bunătate și credincioșie. Acest verset se întâlnește în Biblie de circa 12 ori cu oarecare modificare de sens, nu de sens, de cuvinte. Și acum ascultați versetul 7. Care își ține dragostea până în mii de neamuri de oameni. Atenție! Iartă fără de legea, răzvrătirea și păcatul. Amin. Se botează pentru că au fost iertate. Păcătoși iertați prin harul lui Dumnezeu și pentru că natura lui Dumnezeu este dragoste, în dragostea lui Dumnezeu te iartă. Nu poți spune că este un Dumnezeu care ne vede pe toți fără ca să se fi petrecut ceva în viața ta. Ești păcătos și ai nevoie de iertare. Ești păcătos și numai Dumnezeu poate să ierte. Slăvit să fie. Și nu iartă pentru că tu ești ceva, că tu mergi, spunea fratele aici, nu că nu este bine să mergi la biserică, este bine. Natura ta trebuie schimbată. Tu trebuie să fii schimbat. Întrebare, ești o persoană mântuită? Când vorbim de mântuire, nu se are vedere numai salvare, este și schimbare. De aia spune și a citit fratele Filipeni, duceți până la capăt mântuirea voastră. Mântuirea are un aspect procesual. Ele nu aduc roadă așa cum poate noi am vrea, și eu o spun de multe ori, cumpăr un cireș și mâine aș vrea să mănânc cireșe din el, trebuie să aștept. Domnul să lucreze mântuire. Haideți, frați și surori, să cântăm dintr-o cântare. Frate Adrian, hai să cântăm cântarea aceasta. Mântuirea am primit fără nicio plată, prin Iisus cel răstignit, fără nicio plată. Și apoi ne vom așeza și vom asculta corul cântând, eu cu fratele Traian, ne vom duce să ne îmbrăcăm în hainele de botez. Domnul să vă binecuvinteze. Hai să cântăm cântarea aceasta. Mântuire am primit fără nicio plată, prin Iisus cel răstignit, fără nicio plată. Mă rog lui Dumnezeu, dacă ești aici și nu ești în conformitate cu cuvântul lui Dumnezeu, adică nu ești o persoană mântuită, nu ești o persoană salvată, păcatele tale nu sunt iertate, cere iertare, că în dragostea lui Dumnezeu te iartă. Amin. Slăvit să fie numele. Nu te chemăm la o religie, nu te chemăm la o confesiune, chemăm oamenii la Dumnezeu care iartă. Încă o dată, gândiți-vă la lucrul acesta, toți oamenii sunt păcătoși și de aceea Dumnezeu l-a trimis pe Fiul Său Iisus Hristos ca să ne mântuiască și Dumnezeu în dragostea Lui ne iartă și nu-și mai aduce aminte. Ce bine este să știi că ai avut o datorie și că datoria aceea ți-a fost iertată. Ați experimentat lucrul acesta, cred că fiecare în viața voastră, când ați avut ceva de dat cuiva înapoi. Și acea persoană a zis, mai nu mai mi-ești dator. A fost posibil, am avut o experiență și din aceasta. A venit cineva la mine odată și a zis, striga la poartă, a vrut să intre și zice, am venit, zice, uite-te, vreau să spun ceva.
Ce? Am venit să-ți aduc datoria. Ce datorie? Am uitat că acea persoană mi-era dator. Ce bine este să știi că Dumnezeu poate să și uite. Să știi că Dumnezeu nu-și mai aduce aminte de păcatele tale. Avem un verset aici, la ieșire. Dacă până azi ai păcătuit, uită-te la versetul acela și caută și să caut să nu mai păcătuiesc. E o luptă, dar nu fără rezultat. Rezultatul final, în dreptul fiecăruia dintre noi, dacă noi rămânem credincioși lui Dumnezeu, va fi biruința. Va fi odată cu El în slavă. Mântuirea lui Dumnezeu nu este doar pentru 50, 100 de ani, când ne va da Dumnezeu să trăim pe pământul acesta. Mântuirea lui Dumnezeu este veșnică. Iertarea lui Dumnezeu este veșnică. Ai parte de ea? Ești aici pentru că Dumnezeu vrea și sunt aici că Dumnezeu vrea să mă ierte. Dumnezeu m-a iertat, suntem păcătoși, dar mântuiți. Amin? Câte păcate ai avut? Să nu ne mai aducem aminte de ele. Dar este bine câteodată să ne facem un proces de conștiință. Zicem, Doamne, îți mulțumesc că m-ai iertat. Aleluia! Haideți să ne înclinăm prin această cântare și apoi ocupăm locurile. Frați și surori, este un moment și pentru noi emoțional. Surorile au spus că au emoții și pentru noi este un moment emoțional, pentru că nu putem să facem lucrarea lui Dumnezeu, să o facem oricum. Vrem să o facem responsabili, pentru că avem o datorie ca slujitori să facem cu responsabilitate lucrarea lui Dumnezeu. Nu înainte de a oficia botezul acesta, vrem să ne rugăm lui Dumnezeu mai întâi și apoi să facem lucrul acesta, să ne rugăm ca Dumnezeu să dea biruință. Amin? După ce m-am botezat, am ieșit afară și a venit la mine un frate, fratele Mihail, a trecut la Domnul și a întrebat, frate Sorin, spune frate, mai în vârstă, acum ăștia scutâlcă, ăștia bătrâni, tu știi ce ai făcut astăzi? Zic, frate, spune-mi a ta ce am. De azi ai declarat război la diavolul. Un pic pe mine m-a surprins puțin situația, pentru că eu deja îi declarasem, am avut probleme, părinții mei, tatăl meu nu era mântuit, rudele mele nu erau mântuiți, până la urmă s-a mântuit și tatăl meu, mama, frații mei, dar am avut probleme. Și îi mulțumesc lui Dumnezeu că dacă astăzi sunt aici, este harul și dragostea lui Dumnezeu manifestată față de mine. Domnul vă iubește. Oricare ai fi în locul acesta, Dumnezeu te iubește. Amin? Haideți să ne ridicăm pe picioare și fratele Sandu, diaconul bisericii, va înălța o rugăciune ca Domnul să binecuvinteze și lucrarea aceasta de botez. Tată iubit din ceruri, stăm din nou înaintea puterii tale în clipele acestea și venim să-ți mulțumim pentru această zi minunată. Venim să-ți mulțumim pentru că este o mare bucurie în biserica din Castelfranco și mai mult de atât, este bucurie în cer, pentru că cuvântul tău spune că este bucurie în cer când un păcătos se întoarce la tine. În această zi avem 4 suflete care s-au hotărât pentru tine să încheie legământ cu tine în apa botezului. Îți mulțumim pentru aceasta și te rog ca tu să le binecuvintezi. Binecuvintează asistența, publicul care în această zi a venit în locul acesta. Mai sunt suflete nemântuite, ajută-i să meargă din locul acesta cu noi decizii,
cu noi hotărâri de a se apropia mai mult de Tine. Întinde-ți mâna Ta peste noi, peste biserica Ta, Doamne, în continuare, și lasă pacea Ta, lasă dragostea Ta peste noi, lasă iubirea Ta peste noi, Doamne, pentru că Tu ai venit în lumea aceasta, ai lăsat cerul și ai venit jos pe pământ să aduci viață, pentru ca toți câți vor crede în numele Tău să fie mântuiți, și de aceea Te rugăm și în această zi, întinde-ți mâna Ta binecuvântată peste noi, peste biserica Ta, peste cei nemântuiți, și ajută-i să iei hotărâre, decizie înaintea puterii Tale, și fă-i să înțeleagă că Tu ți-ai dat viața pe Golgota și pentru ei. Îți mulțumim, Dumnezeule minunat, în numele Domnului Iisus Hristos și prin Duhul Sfânt. Amin. Amin. Slăvit să fie numele Domnului. Să ocupăm locurile. Margareta. În apa botezului intră sora Margareta. Domnul să o binecuvinteze. Fiecare, gândiți-vă că în spatele fiecărei situații, fiecărei persoane este o istorie. Dacă vă aduceți aminte, predica fratelui Nicolae Geantă. Știți că aici am avut pe fratele Nicolae Geantă între noi și a ținut o predică despre un creion. Așa. Tu poți fi un creion în mâna lui Dumnezeu. Ce scrii tu cu viața ta? Aici fratele o amintit din Evrei și o zis că să urmăm exemplul înaintașilor noștri, să le urmăm credința. Noi le putem urma pentru că ei au scris ceva, au lăsat ceva. Iisus Hristos a lăsat ceva. În palmele Lui sunt urmele cuielor. El a fost străpuns, spune Biblia, pentru fără de legile noastre. Margareta, și Marghiolița, este un nume mai puțin comun. Domnul să te binecuvinteze. Avem întrebarea asta pentru tine. Astăzi s-a citit cuvântul lui Dumnezeu care spune că Dumnezeu este Cel care iartă păcatele. Crezi că Dumnezeu, în dragostea Lui, ți-a iertat toate păcatele tale? Cred din toată inima și astăzi, făcând legământ cu Domnul, vreau să fiu și botezată cu Duhul Sfânt. Amin! Domnul să-ți împlinească. Să pot să îl slujesc și să fac lucrările Lui până la moarte, așa cum a făcut mama mea la 95 de ani. Slăvit să fie numele Lui Dumnezeu. M-am spus că are o istorie, are ceva de spus. Domnul să te binecuvinteze. Dacă Domnul ți-a iertat păcatele și Dumnezeu ți-a iertat toate păcatele tale, crezi că Fiul lui Dumnezeu, Iisus Hristos, este Mântuitorul tău personal? Cred că Domnul Iisus a murit pentru mine și este Mântuitorul meu personal. Amin. Dacă Domnul Iisus Hristos este Mântuitorul tău personal și Dumnezeu ți-a iertat toate păcatele tale, până când te-ai hotărât să-i fii credincioasă și să-L urmezi? Până când Domnul o să mă lăsă pe pământul acesta. Amin. Domnul să te binecuvinteze. Pe baza mărturiei tale, noi te botezăm în numele Tatălui, Fiului și a Sfântului Duh. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. În apa botezului intră sora Claudia. Sora Claudia, așa după cum a fost anunțat, este în apa botezului și sora Claudia te întreb înaintea martorilor prezenți, a celor prezenți și a celor care nu sunt prezenți, aici, dar prin Duhul, înaintea cerului. Crezi în Dumnezeu Tatăl, Dumnezeu Fiul și Dumnezeu Duhul Sfânt? Da, cred.
Crezi în Iisus Hristos, singurul mijlocitor și iertător de păcate înaintea lui Dumnezeu? Da, cred. Până când ai hotărât să închei acest legământ cu El? Până când Dumnezeu mă va lua la El. Dumnezeu să te binecuvinteze și să te întărească. Amin. Pe baza mărturiei tale, te botezăm, Claudia, conform și la porunca Domnului Iisus. El ne-a poruncit, să știți că lucrul acesta îl facem la porunca Domnului Iisus. Te botezăm în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Domnul să o binecuvânteze pe Sofia în apa botezului. Va intra sora Sofia. Vedeți, este un lucru deosebit pentru unii oameni, că nu-L pot înțelege pe Dumnezeu, nu pot înțelege dragostea lui Dumnezeu și unii nu se mântuiesc. Știți de ce? Pentru că nu se așteaptă ca Dumnezeu sau nu pot să înțeleagă că Dumnezeu le iartă fără de legile. Mi-aduc aminte de ceea ce spunea bunica mea. Atunci când eu m-am hotărât pentru Dumnezeu, aveam vreo 18 ani. Bunica avea vreo 70 și ceva, către 80. Și i-am zis, bunică, uite, eu vreau să mă întorc la Dumnezeu și o să mă botez. Și bunica s-a uitat la mine și a zis, vai, dragul bunicii, ai toată viața înainte. Tu știi că dacă te pocăiești, uite-te, trebuie să trăiești așa. Unii oameni înțeleg că pocăința e o serie de reguli pe care trebuie să le respecti. Este cuvântul lui Dumnezeu pe care trebuie să-l împlinești, nu sunt reguli. Și zice, știi ce? Ai timp când ești la bătrânețe, paradox. Pentru că provenea din părțile Moldovei, din România, a avut pretenția ca totdeauna să vorbesc cu formula de politețe moldovenească, matale. Și am zis, matale, acum ești bătrână. Matale, de ce nu te pocăiești acum? Că zici că eu trebuie să-mi trăiesc viața și atunci și eu bătrân și atunci să mă pocăiesc. Păi acum prea multe păcate. Nu mai mi le iartă Dumnezeu. Vedeți înșelăciunea diavolului? Oamenii se botează pentru că sunt păcătoși, nu pentru că și-au schimbat o religie și au nevoie de un mântuitor. Sora Sofia astăzi s-a citit din Biblie cuvântul lui Dumnezeu, că Dumnezeu, și ea așa spunea, așa versetul acesta din Isaia 43, spunea cu versetul 25, eu, Dumnezeu, este Cel care îți iartă fără de legile și nu-și mai aduce aminte de ele. Sofia, te întreb, crezi că Dumnezeu ți-a iertat toate păcatele tale? Da, cred. Domnul să te binecuvinteze. Dacă Dumnezeu ți-a iertat toate păcatele tale, crezi că Fiul Său, Iisus Hristos, este Domnul și Mântuitorul tău personal? Da, cred. Amin. Dacă Domnul Iisus Hristos este Mântuitorul tău și Dumnezeu Tatăl ți-a iertat păcatele, până când te-ai hotărât să îi slujești și să rămâi credincioasă lui Dumnezeu? Până la sfârșitul zilelor mele. Domnul să te binecuvinteze. Pe baza mărturiei tale și la porunca Domnului Iisus Hristos, noi te botezăm în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat.
Suntem în fața unei surprize, nu-i așa, pentru biserică? Prea puțin o cunoașteți pe Elena. Vedeți, aș vrea să vă aduc aminte. Acum sora Sanda iese cu fratele, Domnul să te bine, sora Sanda, fratele Nicolae sunt aici. Atunci când noi am petrecut la Lago del Mis, în urmă cu câțiva ani, așa cum obișnuim în fiecare an, Biserica din Castelfranco în luna iulie este la Lago del Mis. Înainte de... Am anunțat în biserică și mă sună fratele Marcel și spune: frate Sorin, când avem botez? Că uite, este un context, este o situație. Și am zis, măi, stai așa, aici se întâmplă ceva. Este o surpriză, Dumnezeu te surprinde. Păi zic, uite-te care-i treaba. Noi ieșim la Lago del Mis. Dacă vin acolo, facem botezul. A fost o surpriză pentru biserică. Ceea ce n-am știut noi. Sora Sanda acum a ieșit să o însoțească pe sora ei, Sofia. În mintea ei a zis, dacă eu o să mă pocăiesc, o să mă întorc la Dumnezeu, eu vreau să fac botezul într-o apă curgătoare. Așa cum am citit în Biblie. Și am avut surpriza aceasta să văd cum Dumnezeu știe să mântuiască. Când Dumnezeu mântuiește un suflet, El face lucrurile să fie proslăvit numele Lui. Slăvit să fie El. Sora Elena, te întreb înaintea martirilor văzuți și nevăzuți. Crezi în Iisus Hristos, singurul mijlocitor între Tatăl și om care iartă păcatele? Da, cred. Până când ai hotărât să închei acest legământ? Până la moarte. Domnul să te binecuvinteze. Pe baza mărturiei tale, Elena, astăzi ești o surpriză pentru frații și biserica din Castelfranco. Dar cea mai mare bucurie pe care o poți lăsa este mărturia ta. Pentru că tu astăzi ai spus aici că tu crezi în Fiul lui Dumnezeu și că păcatele tale îți sunt iertate. La porunca lui Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, noi te botezăm în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Aman, înainte ca să ne ducem și noi să ne schimbăm, e posibil, eu fac această întrebare. Fratele Tipei, poate că unii nu-l cunoașteți, a fost pentru o vreme președintele cultului Pentecostal în România. Fratele Tipei a fost la un botez asemănător și a simțit această provocare. Și o fac de fiecare dată, mi-asum riscul. Este cineva care vrea să se boteze, chiar dacă nu are haine albe? Este cineva, poate, care nu poate să se boteze, zice, măi, acum chiar în situația aceasta, dar este cineva care a hotărât să schimbe ceva în viața lui? Eu am hotărât. În fiecare zi când vin în prezența lui Dumnezeu, găsesc ceva de schimbat. Găsesc că încă mai am nevoie de dragostea Lui. Mă încurajează cuvântul lui Dumnezeu pentru prima dată în Biblie. Vă aduc aminte, Exod 34. Dumnezeu este milostiv, plin de milă și îndurare. Dumnezeu în dragostea Lui, versetul 17, iartă fără de legile noastre. Iartă păcatele noastre. Să nu uităm că Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, a murit pe cruce pentru ca noi să fim iertați.
ai tu parte de iertare? Poți să pleci de aici cu bucurie în inima ta, Doamne, îți mulțumesc. Așa cum a plecat acea femeie de unde vine versetul acesta, o femeie păcătoasă, dar iertată. Femeie, gândește că acum ești înaintea Domnului. Ești ca acea prostituată. Meriți să fii osândită, pentru că așa spune legea. Oamenii stau în jurul tău cu pietre. Fiecare își are în mână piatra lui. Și cred că fiecare dintre noi am luat piatra cea mai grea. O prostituată. Ne-a făcut neamul de râs. Nu știm noi cine e aia. Nu știm că a făcut toate relele. Te-ai pocăit. Te-ai pocăit. A făcut neamul de râs. Ne faci de râs. Ce o să zică colegii mei? Femeie, sau dacă vrei, omule, unde sunt pârâșii tăi? Unde sunt pârâșii tăi? Nu mai sunt, Doamne. Este totuși un pârâș. Biblia spune că pârâșul vostru, diavolul, dacă nu-L ai pe Dumnezeu ca Dumnezeul tău, dacă nu-L ai pe Dumnezeu ca Mântuitorul tău, diavolul va fi totdeauna cel care va conduce viața ta. Nu poți să slujești lui Dumnezeu și lui Mamona, spunea Domnul Iisus. Nu poți să umbli pe două căi și acelea strâmbe. Spunea un mare evanghelist că pentru Dumnezeu ori ești, ori nu existi. Dar astăzi, femeie, astăzi, bărbatule, Dumnezeu poate să-ți ierte toate păcatele tale, pentru că Fiul Său a murit pentru aceasta. Astăzi poate nu o să intri în apă, dar dorința inimii mele, așa cum era dorința apostolului Pavel, este ca tu să fii mântuit. Este ca familia ta să fie mântuită. Făgăduința iertării, spune cuvântul lui Dumnezeu în Exod, acolo, cu versetul 17, este până la 1000. Poate că nimeni din neamul tău nu a fost mântuit. Gândiți-vă că astăzi eu aici în biserică sunt la 5-a generație. Bunica mea l-a primit pe Domnul și îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru ea. N-am apucat să merg, având contextul acesta aici în Italia, n-am apucat să merg la înmormântarea ei. Mătușa care avea grijă de ea a zis așa, că până și-a dat suflarea, a întrebat, n-a venit Sorin, n-am apucat să merg la înmormântarea ei. Dar mi-aduc aminte totdeauna. Era bolnavă, bătrână, și mă duceam la ea cu cina Domnului în fiecare duminică de cină, în fiecare lună. Mai mă duceam și așa, dar era o zi specială, o dată pe lună mă duceam la bătrâni cu cina Domnului și mă rugam cu ea. Și când plecam, frații deja știu, îmi spunea, urmează sfaturile și învățăturile apostolului Pavel. Era ca o obligație pentru mine. Trebuia să mă conformez cuvântului Dumnezeu.
Dumnezeu poate să mântuiască. Și astăzi suntem aici pentru că am ascultat îndemnul. Tu asculți îndemnul. Ca și cum Dumnezeu ar îndemna prin noi, împăcați-vă cu Dumnezeu. Duhule Sfinte, îți mulțumim. Îți mulțumim, Duhule Sfinte, pentru ceea ce Tu ai făcut și faci în viața noastră. Îți mulțumim, Duhule Sfinte, pentru naștere din nou. Îți mulțumim pentru Evanghelie. Haideți, frați și surori, să ne ridicăm pe picioare. Să mai cântăm, n-am avut timp. Aș fi vrut să pregătesc cu surorile noastre, vedeți, timp. E vorba de contextul acesta. Să pregătesc cel puțin o cântare, să o cânt cu ele. Pentru că fiecare dintre ele au o anumită vârstă. Au o anumită vârstă. Domnul să le binecuvinteze cât vor mai avea de trăit pe pământul acesta, să slujească lui Dumnezeu și să facă lucrul acesta cu bucurie. Amin? Haideți să cântăm cântarea M-am hotărât încă o dată până vin și celelalte surori. Domnul să le binecuvinteze și apoi vom încheia cu rugăciune.